preacucernici părinți, onorată asistență, dragi zălăuani, dragi români, sărbătorim astăzi Ziua Națională, în an centenar, cu gândul la unitatea celor care acum 100 de ani au crezut în viitorul României și la datoria sacră pe care o avem de a ne inspira din acest ideal împlinit al înaintașilor noștri. Le adresez cu acest prilej tuturor românilor un mesaj de pace și de unitate. Am încredere că societatea românească are în continuare suficiente resurse pentru consens, echilibru și înțelepciune politică, astfel încât să promovăm interesul nostru comun ca națiune europeană.